Salutare Bună! și bine v-am găsit la un nou episod cu Minecraft. Oameni, suntem la ferma de schele făcută de Dani. Mai repar și un pic la târnă cu opul ăsta. Că era aproape dus de tot. Acum e un pic mai bine. O să mai revenim noi aici. Nu să stau acum cu voi că ar trebui să pierdem cel puțin, cred că undeva la o jumătate de oră, poate mai bine. Cam așa. Până să repară la mine târnăcopul durează. Am mai săpat eu pe acolo, am mai construit câte ceva. Am mai construit și Dani câte ceva. Și am adus cu bine cu tot cu cățel acasă. Din păcate n-am mai găsit altul. Am mai găsit așa oarecum, dar am mai găsit unul și din greșeală eu am vrut să dau un zombie și i-am dat în cățel. Și așa. Și a mai fost și un creeper pe lângă noi și a spawnat și papa cățel. Lorenei trebuie un băț. Nu-i trebuie sabie, că ea nu știe dea cu sabia, îi trebuie un băț, că dă mai bine cu băț. Păi și Sandy, dacă dau cu bățul nu mai se ia câinele după mine? Nu, dar nu mai dai mai multe ținte odată, dai și tu decât într-una. La tine ai problemă. Oameni, dacă vă întrebați și chestia aia care plutește acolo sus, păi, pe aia o să vă arătăm cum funcționează în episodul viitor. E o fermă de, oarecum fermă, de spăunat creeperi. De spăunat creeperi. Noi avem mai multe lucruri făcute pe aici pe bază, că am mai făcut noi așa pe offline câte ceva. Și nu cred că putem să vi le arătăm pe toate într-un episod. Așa că vă mai arătăm din ele în episodul viitor. Deocamdată ce vreau să vă arăt sunt ce am mai reușit eu să fac. Hai puțin să vin și eu. Că... Totul merge mai încet. Coțulache. L-am lăsat aici pe plajă. Ca să-l văd. Etichetă de aia. Mai trebuie să găsim, că nu mai are. Păi, nu se face, nu? Hai ții până sus să dormim un pic, ca să scăpăm de urâții ăștia, că după aia o să vină și noaptea viitoare și n-a rezolvat nimic. Și asta, deci, asta eticheta cu nume se și craftează? Sau trebuie neapărat găsită ca șaua? Câte știu eu, nu. Deci trebuie găsită cum e șaua. Da. Îmi place că n-ai observat ceva. Nu l-am văzut. Când am intrat rapid și m-am dus direct în pat. Adică nu am uitat în stânga. Cheluțul meu, mai am doi. I-am făcut... Vezi că e legat, să nu rup funia. E când dai cu capul. Cum mă dau jos? Pe shift. Vreau să le fac hambarul, oameni, dar mai trebuie să strângem noi ceva iteme. De-aia și că am plantat copacul acolo, dacă le vedeți copacul. Bine, mai mulți copaci puși așa grămadă. Facem cât mai multe bucăți de lemn să mă apuc să construiesc hambarul. Am și problema cu muntele ăsta, că tot trebuie să mă duc mai încolo un pic. Nu mai am loc unde să nu mai fac și pe ăla. Am aici doi căluți. Am aici doi căluți. Păi da, ar fi trebuit să punem pe Dani ăsta mare, că-i tot are târnăcopul la mare lui. Da. Spărgea mai repede el. Am mutat urâții. Știți voi că venea unul aici, unul aici. I-am mutat, acum vine unul aici, unul din coace și practic am mai făcut încă una. Aici e ceva, nu știu, aici lucrează Dani, nu mă bat la chestia asta, că eu știu să vă prezint bine. A făcut el o cameră subterană aici să mulțească ăștia, nu știu de ce. Ce vrea el să facă, că și acolo construiește la o fermă de fier. Să facem mai mult fier. Omul e în construcții. Când o să fie gata, de-aia nu va arănși pe aia de creeper, că e completă 100%. N-am înțeles că a făcut ceva și nu se spăunează oarecum unde trebuie, gen. Și că o să o repare el cumva. Până în episodul viitor presupun că o să repare omul. Aici e ferma de grâu. Dar a venit Loren mai devreme și a încercat ea să vadă cum funcționează. Dacă merge la fel. Știam oarecum principiul, dar n-am zis să mai mă... A vrut să vadă dacă merge la fel și a adunat-o repede. Auzi?
Ești tu o sapă? Am sapă, stai așa. Dai și mie o sapă. Păi mai bine sap eu, îți dau sapa. Să sap tu Am atunci. săpat. Așa, asta le punem înapoi, că o să le iau eu mai târziu ori. Uite, am luat și astea de la scheleți. Știți voi principiul, da, acolo, la asta în jos, vine apa, Același, să strâng, și la fel cum era aia mare de pe plajă. Practic, e aia mare de pe plajă, făcută în două. Nu e ceva wow. Aici avem două ferme, același principiu pentru bambus și pentru... Bine, același principiu astea două, adică nu cu astea. Da. Pentru bambus și pentru sugarcane sau testi de zahăr. Cum vreți voi să-i spuneți, da? Nu e ceva complicat, nu e ceva wow. Nu am făcut-o eu perfect cum trebuia, pentru că eu o fac cam cum mă duce pe mine capul. Eu nu prea caut pe net. Dar care e chestia? Trebuia să o fac mai lată. Mi-am dat seama după că trebuia să fac mai lată, pentru că nu știu unde să fac. Uite aici, vă arăt. Vedeți voi? Normal. Ferma asta funcționează în felul următor. Observatorul ăla de sus, sau observatorii e mai mult ca sigur. Eu le încurc, observatorul, distribuitorul mereu le încurc între ele, dar ăla cred că e observator 100%. Ăla când vede că a crescut sugarcane-ul la nivel 3, că știți că prima dată pui o bucățică, apoi să fac 2 și apoi să fac 3. Când vede el că a ajuns la nivelul lui, acționează pistonul. Pistonul ăsta se extinde și dărâmă sugarcane-ul, iar sugarcane-ul cade în apă și ajunge fix în cufărul acesta. Aici e simplus. Problema care este e că trebuia să mai pun cel puțin un spațiu între ele pentru a atrage niște cum îi zice la redstone. Să atrage niște redstone. Deoarece în momentul de față ăsta acționează doar blocul din spatele lui. Adică practic observatorul ăsta, uite, vi-l arăt așa. Uite, dai la sticlă. Observatorul din dreapta acționează pistonul de stânga, iar observatorul în stânga acționează pistonul din dreapta. Sunt invers. Eu am zis că nu mă încurcă foarte mult. Bine, scade un pic eficiența, că vă dați seama că astea nu cresc toate în același timp. Lunele mai puțin, altele mai mult. Dar aia e. La urmă, oricum funcționează, ați văzut că strânge. Ideea e că trebuie să crească ăsta la maxim și apoi o să se spargă ambele bucăți. Că de-aia aici nu s-a spart. Și sunt mai multe locuri. Asta o să o reparăm. Eu n-am făcut-o, vă spun și de ce n-am făcut cu spațiu, pentru că nu mai aveam spațiu aici. Vreau să rămână linia asta maximă aici. Am eu niște blocuri numărate, niște chestii ca să mai vin cu un drum, nici o nebuneală pe aici. Și n-aveam loc, că și pe astea tot așa le-am făcut mai mici, tot din același motiv. Adică puteam să o fac mai mare, că nu mă încurca, dar nu am spațiu pentru drumul ăla, traseu, cum vreau să fac pe aici. Am aproape să te întreb unde să strâng, dar uite, am văzut cufărul aici. Dacă mărim zona asta, o să văd, poate le mut, poate le fac mai mari un pic, nu știu, vedem. Dacă nu, oricum, sunt eficiente. Și aici vă prezint o fermă contopită de bine. Uite, mai avem probleme, uite, aici nu strânge chiar ok. Că trebuie să mută la un pic mai încoace. Sistemul e simplu. Avem observator, observă ăsta, cum îi zice, vrejul. În momentul în care se pune blocul de... Bine, dacă îl pun eu, nu cred că face nimic. În momentul în care se pune, știți voi că când se pune el, se lipește de ăsta, acum nu se mai lipește. În momentul în care se pune blocul așa, ăsta îl detectează, ăsta sparge blocul de dovleac sau de pepene, iar el este strâns după aia de un... cum îi zice domnul la hopper cu... De fapt e... Nu știu, am un lapsus acum, chiar nu vine cum îi zice la... Ăla de ne dăm noi în carusel. Eu cred că au înțeles oamenii ce. Că nu mai știu cum îi zice. Eu un ăla de ne dăm noi cu el în carusel cu hopper. Așa, vagon cu hopper. Nu mai mergea microfonul, dar am revenit imediat, l-am rezolvat. Un vagon cu hopper care să plimbă stânga-dreapta ca nebunul, strânge toate astea căzute. Uite, ca să vă demonstrez. Aude așa ca un, ați văzut? Ca un fulger. La strâns, ați văzut? Îl ia și după aia îl pune în alt hopper.
Că el practic trece cu calea ferată peste un hopper, îl pune în alt hopper și ajunge aici. V-am făcut și o demonstrație ca să vedeți cum arată și cum funcționează. Dacă îl lași acolo, dispare și după aia îl găsești în partea aceasta. Aici fiind puse același lucru, ne dați seama că masa arunce Loren dacă vrea ea. Uite, vino aici și aruncă aia în mână, apasă Q. Așa, vedeți, a aruncat-o, a dispărut și acum o găsim aici. Uite. Ați înțeles? Deci așa funcționează. Principiul ușor, funcționează foarte bine. Singura problemă e că nu am sticlă aici. N-am mai avut sticlă, trebuie să mai am niște nisip să fac. Nici aia nu e complet terminat, ați văzut și voi. Dacă îi pun sticlă aici, nu o să mai sară blocul ăla în afară, că după cum ați văzut la început a sărit un bloc aici în afară și nu-l strângea hopperul. Cam astea sunt fermele, cam asta aici am reușit eu să fac până acum. Eu m-am axat pe ferme, Dani s-a axat pe alt tip de ferme, de cotopiri de ale lui, vrăjeli, nu vrăjeli, că nu sună frumos vrăjeli, vrăji, el e magician acolo cu de-astea. Deci ele cu magie acolo. Eu nu prea fac ferme de astea gen de metal sau... De experiență am mai făcut și o ferme cu zombie, cu de-astea. Bine, el a făcut și cu scheleți, că a avut el noroc să găsească un dolar de scheleți. Dar de zombie am mai făcut și eu, dar în alt principiu. Ăsta lui e mai interesant, că eu număram mai știu câte blocuri să cadă zombiul de la nu știu ce înălțime și după mai dădeam o sabie și ăla era zombiul. El acum urcă cumva. Dar cred că știți și voi principiul. Cred că știți voi principiul mai bine ca noi. El urcă cu apă zombiul, scheletul și după aia cade de acolo și face același lucru. Ok. Păi, nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, dacă mai vreți să mai vedeți ce să mai apară nou pe această lume creată de mine și de Loren și acum cu ajutorul nostru Dani, care mai face el câte o magie pe aici, nu uitați să apăsați butonașul de like, să vă abonați la canal, să vă duceți și la Loren să vă abonați și la ea acolo, dați și un like acolo la canalul ei. Și noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!